Ceapă caramelizată în unt, minim o oră. Astăzi fac un burger de dragul toppingului care îmi place cel mai mult, și anume ceapă caramelizată. Poți să faci ceapă caramelizată grăbită, și anume să-i pui zahăr, sau poți să faci ceapă caramelizată negrăbită, și anume să ai răbdare și să o ții pe foc minim o oră jumătate. Da. Trebuia să-i tăi și cotorul ăsta ca să o tai așa. Nu mă ustură deloc ochii. Deloc. Omă, nu mai văd. Când tai ta și ochii încep să se obișnuiască. Nu știu, am văzut pe net o grămadă de păreri. Ba să-ți apă în gură, ba că nu-i cuțitul ascuțit, ba că nu tai ceapa în direcția în care trebuie. Niciuna n-a dat roade. Dacă ai un sfat să-mi zici ce să faci să nu mai usture ochii, deși nici asta nu e chiar așa grav. Ceapă caramelizată în unt, minim o oră, dar o să vedem la final cât o țin. Sare, unt și chef, nu doar sare și unt. Unt, am un pachet de unt de 200 de grame. Probabil că o să-l pun pe tot, dar o să încep cu jumate. 50 de grame, 100 de grame. Și sare. Am dat focul tărișor până se încălzește oala, tigaia, cratița și pe urmă foc mic. O oră minim. Vedem cum arată după o oră. Vedem cum arată după jumătate de oră. Da, deci nici nu mai aștept 200 de grame de unt ca popa. Vedem la final dacă am exagerat cu untul. Data viitoare punem mai puțin. Prea mult unt ce poate să fie? Bun, mai bun mult unt. Cam asta. Asta e la 5 minute. Hai să vedem la 15, 20, 30 de minute cum o să fie. La 30 de minute cam așa arată. S-a mai ars ea un pic, dar mai e o treabă, mai vine un curier, să mai arde un pic. E la jumatea drumului. Mă rog, depinde cum o vrei. La cum o vreau eu, e cam la jumatea drumului. Nu vreau să o fac nici neagră, nici... A? Revenim la o oră. La o oră și un sfert. Cam asta e. Da, puteam să pun un puțin unt. De fapt, cred că puteam să pun jumate. Am exagerat cu untul, e foarte adevărat. Data viitoare facem să fie mai bine. Am exagerat un pic. Trebuia să pun 100 de grame, nu 200 de grame. Dar o să-l scurgem. Îl scurg cumva, nu știu. Văd eu. Cam asta e ceapa caramelizată. Nu că am exagerat. Am exagerat în ultimul hal. E să recuperez eu untul ăsta. Că poate o pun un ghe. Hă? Nu pun un ghe? Ghe cu ceapă caramelizată, ce are? Râdem și ne glumim. Hai că până mâine rezolv. Stai pe aur lichid aici, mă. Aur lichid e și celul ăsta. Și acum l-am mai scurs un pic. Ce pot eu să fac cu ceapa asta caramelizată? Un burger, nu? Nu un burger? Un burger să fac. Am aici chifle făcute, bineînțeles, tot de mine. Și uite cum folosesc eu acum un pic de unt de ăsta recuperat de la ceapa caramelizată. Să pun doar așa, cât să prăjesc chiflele un pic. Da, bă, că n-a fost degeaba. Hai să nu fim răi. N-a fost mult degeaba. Puțin prăjită e suficient. Da, și acum trebuia un capac. Da, și că am. Nice. Are băiatul tot ce trebuie. Și montăm. Să pun niște mai... ce mai place să exagerez carne, tocată de noi, ceapă caramelizată. Și niște ketchup. Cam asta.
burger îmbunătățit, chiflă homemade, carne tocată, amestecată cu grăsime, ceapă caramelizată homemade. OMG! Mamă, cum e ceapa! Maioneza și un sos mai complex pentru burger și gata. Am terminat. Am terminat misiunea pe care mi-am dat-o singur. Nu m-a întrebat nimeni. Dar am zis, bă, dacă tot fac burger acasă, de ce nu? Cum? Ce, mă?